sosirea sărbătorilor de iarnă, Garda Tânără din orașul Droghia a hotărât să facă o mică sărbătoare pentru copii din diferite familii. În ospăție a venit Pepe Ciorap-Lung, care a insistat îl chema pe Moș Crăciun. А знаете, я вот живу далеко, там далеко-далеко, и я никогда не видела Деда Мороза. Кто он? Это тот, который детям зимой подарки несет. Ого-го! M-ați chemat? Eu am venit! Poezie ați învățat? Copiii au recitat poezii, au dansat cu toți împreună, au organizat diferite jocuri distractive la care au participat și părinții. Unul din cele mai frumoase momente a fost primirea cadourilor de la Soluția. Garda Tânără le-a făcut o sărbătoare de neuitat copiilor.